subiectele principale ale analizei noastre a zilei 1221 a războiului din Ucraina, atac asupra Odesei, numărul victimelor a crescut la 14, inclusiv 3 copii. Soldații unui batalion de raid ucrainean distrug tunuri MLRS nord-coreene rare. Avem imagini foarte interesante pe care vi le prezentăm. Sibiga către parteneri spune este timpul să se utilizeze nu doar dobânzile, ci și activele blocate ale Federației Ruse. O știre foarte interesantă, dronele ucrainene cu rază lungă de acțiune au lovit și au distrus 4 avioane de vânătoare în Rusia. La final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Atac asupra Odesei, numărul victimelor a crescut la 14, inclusiv 3 copii. Deci discutăm despre aceleași metehne, aceleași crime de război ale Rusiei, ca și în anii 1940. Așa cum vă spuneam, Rusia nu s-a schimbat deloc. Rusia cunoaște doar un singur limbaj, limbajul forței. Atunci când este atacată și pusă la punct, precum a fost Iranul. În urma atacurilor dronelor inamice asupra Odesei, în noaptea de 27 spre 28 iunie, 14 persoane au fost rănite, inclusiv 3 copii. 3 dintre răniți sunt în stare gravă. Șeful administrației regionale de stat din Odessa, Oleg Kipper, spune pe Telegram, în urma atacului nocturn cu drone asupra Odesei, 14 persoane au fost rănite, dintre care 3 copii. 6 răniți rămân în spital, 3 dintre ei sunt în stare gravă. Restul continuă să primească tratament ambulatoriu. Ce s-a întâmplat de fapt? Sâmbătă noaptea, Rusia a lovit un bloc de apartamente cu 21 de etaje din Odessa. Atacul a provocat un incendiu la etajele 7, 8 și 9, blocând oamenii în apartamentele lor. Un cuplu căsătorit a murit în atac. Se știa că printre victime se aflau și 2 copii, un băiat de 7 ani în stare moderată și un copil de 3 ani care a fost otrăvit cu produse, deci a fost otrăvit de fumul care s-a propagat în apartament. În total, în noaptea de 27 spre 28 iunie, rușii au atacat teritoriul Ucrainei cu 23 de drone de atac de tip Shahed și imitatoare de drone de diferite tipuri. Apărarea aeriană a neutralizat 22 dintre acestea, destul că una a pătruns și iată alte crime de război ale statului terorist rus. Soldații ucraineni distrug tunuri MLRS nord-coreene rare. Deci hai să vedem despre ce e vorba, pentru că este o știre foarte interesantă, alături de știrea cu cele 4 avioane rusești pierdute. Operatorii batalionului 413 raid al forțelor sistemelor fără pilot au descoperit și distrus un sistem de lansare multiplă de rachete fabricat în Coreea de Nord în direcția Novopavlivka. Așa, și ca să nu mai lungim, eu zic să trecem direct la ce s-a întâmplat, să vedem efectiv cum acest lansator de rachete, care este de producție nord-coreană, M1991, a fost atacat și, iată, neutralizat de către forțele armate ale Ucrainei, care demonstrează că rușii nu prea mai au unde să se ascundă de dronele. Iată cum sar oamenii militarii ruși din acest MLRS, lansator de rachete, după care explodează. Explozia este mai mult decât elocventă. În direcția Novopavlovsk, operatorii batalionului 413 al forțelor sistemelor fără pilot au descoperit și distrus un sistem de lansare multiplă. Potrivit serviciului de presă, pilotul a lovit unul dintre proiectilele de pe șinele ghidate cu o dronă. Muniția a explodat și a străpuns cabina echipajului, apoi a detonat întreaga rezervă de muniție. Da, așa cum v-am prezentat.
M1991 1991 este un analog nord-corean al MLRS-ului sovietic de 220 de milimetri Uragan, dar cu un calibru crescut la 240 și o rază de acțiune până la 60 de kilometri. Bun. Sibiga către partenerii europeni: este timpul să se utilizeze nu doar dobânzile, ci și activele blocate ale Federației Ruse. Ministrul de Externe Andrii Sibiga a cerut partenerilor occidentali să folosească nu doar dobânzile, ci și activele rusești blocate pentru a achiziționa arme pentru Ucraina și reconstrucția acesteia, precum și investiții în sectorul de apărare ucrainean. Sibiga, la conferința Fair Play, dedicată introducerii unor sancțiuni suplimentare împotriva Federației Ruse, spune: este timpul să trecem de la utilizarea dobânzii la utilizarea activelor în sine și să direcționăm aceste fonduri către achiziționarea de arme pentru Ucraina, investiții în industria de apărare ucraineană și reconstrucția Ucrainei. Ministrul a subliniat că Rusia reprezintă o amenințare existențială pentru întreaga Europa și zona euroatlantică și a cerut luarea unor decizii ferme pentru a opri agresiunea Rusiei. Pentru a opri pe Rusia, trebuie să luăm decizii extraordinare și îndrăznețe acestea se bazează pe unitatea noastră și pe sprijinul partenerilor noștri pentru Ucraina. Potrivit lui Sibiga, la o întâlnire cu colegii din statele membre NATO de la Haga, acesta a simțit că înțelegerea amenințărilor din partea Rusiei este în creștere. Și acum trecem la o știre foarte, foarte importantă și foarte, foarte bună. Dronele ucrainene ar fi atacat 4 avioane de vânătoare în Rusia. Dronele AFU au lovit 4 avioane de vânătoare Su-35 pe aerodromul Marinovka din regiunea Volgograd a Rusiei în noaptea de 27 iunie, a anunțat statul major general al armatei Ucrainei. Operațiunea a fost efectuată de către forțele speciale și Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, în cooperare cu alte unități militare. Potrivit statului major general, regiunea Volgograd este situată la aproximativ 900 de kilometri sud-est de Moscova. Conform datelor preliminare, 2 avioane de vânătoare rusești au fost distruse, iar celelalte 2 au fost avariate. Rusia folosește astfel de aeronave pentru a bombarda Ucraina, în special pentru a lansa bombe aeriene ghidate. Atacul a provocat și un incendiu în unitatea tehnică și operațională a aerodromului, o instalație unde sunt întreținute și reparate avioanele de luptă, potrivit statului major general ucrainean. Și această știre este de asemenea confirmată, așa cum se vede, de către staful armatei ucrainene, care ne spune că Ucraina a reușit să distrugă 4 avioane și 1000 de infanteriști. Vedem aici 1000 de soldați ruși care au fost eliminați în ultimele 24 de ore. Cifra rușilor eliminați de la începutul invaziei, morți, răniți, dispăruți și prizonieri, a ajuns la peste 1.017.000 de militari. Vedem că cele 4 avioane apar în această statistică, ajungând la 420 de avioane rusești, adică o treime din totalul avioanelor rusești. Asta înseamnă că mai bine de jumătate din avioanele rusești au fost deja consumate de către mașinăria de război a lui Putin, pentru că se știe, o bună parte din ele sunt piese de schimb. Se estimează că rușii au cam 20-25% dintre avioane neperformante care sunt piese de schimb sau în curs de reparații. Așa că din cele 1200-1300 de avioane rusești, 600 sunt out of the business. Vedem lista cu pierderile rusești în această imagine și trecem pe repede înainte pentru a vedea hărțile Deep State
pentru că ne interesează foarte mult să vedem dacă ucrainenii rezistă în continuare pe front, pe linia frontului, o linie a frontului de peste 1200 de kilometri, o linie a frontului imensă. Și o să începem cu zona Herson, așa cum se vede în ultimele 24 de ore, dar și în această săptămână, nu au existat modificări ale fronturilor. Dacă mergem mai departe către zona Zaporojie, vedem că rușii au avut un avans în această zonă, un avans destul de mic, așa cum se poate observa la Stepove, înspre Stepove, dar dacă luăm în calcul că aici sunt în jur de 500 de metri și pe o distanță de, hai să zicem, 6 km, cel mult aici, în această zonă, rușii au avansat aproximativ 1 km pătrat, în cea mai bună estimare. Și trecem mai departe, pentru că rușii au mai avansat și la sud de Pokrovsk, la sud-vest de Pokrovsk, și vedem în această imagine, o să vă și modific aici puțin, să vedeți și scara. Aici este scara la 1 km, pentru a vedea exact cât au avansat rușii. Aici vorbim de aproximativ 3 km pătrați în Novosilka, deci rușii au reușit să ocupe integral Novosilka. Mai la nord de Novosilka, rușii au reușit să ocupe de asemenea Vesele. Vorbim tot așa de vreo 2 km, 2-3 km pătrați. Și această zonă care Odratne este hașurată, așa cum bine vedeți în această imagine, eu zic că maxim 7-8 km pătrați, deci undeva la 10-12 km pătrați în aceste zone, da? Plus la Zaporojie, da? La Zaporojia, și au intrat în Ialta. Bine, nu este localitatea Ialta cea din Crimea, ci este o altă Ialtă, un sătuc, așa cum se poate observa din imagine. Zic că undeva la 1 km pătrat este și acest avans rusesc la Zaporojie și Ialta. Și dacă ne uităm per ansamblu de la începutul lunii iunie, din 1 iunie, vedem că rușii, într-adevăr, au avut un avans destul de mare, dacă putem să, așa cum se poate vedea, au avut un avans destul de mare în această zonă, estimativ undeva la, aș spune, 70-80 de kilometri pătrați. Ceea ce nu este o veste foarte, foarte bună, ci mai degrabă îngrijorătoare. Aici este singura zonă în care rușii au avansat masiv, pentru că ceasul iar, așa cum se vede, a rămas stabil în continuare, la fel și cu Pianscu, Vovceanscu de asemenea. Dacă privim de la începutul lunii dimpotrivă, vedem că ucrainenii au reușit să mențină această linie a frontului. Și dacă privim harta Sumă, din regiunea Sumă, observăm că la începutul lunii rușii au avut un avans constant până prin data de 14, după care, dacă privim din 27 până în ultima săptămână până în 20, vedem că dimpotrivă ucrainenii au reușit un contraatac, o mini-contraofensivă în această zonă, în Andriivka. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Kremlinul continuă să minimizeze costurile sociale și economice ale războiului Rusiei în Ucraina și alte cheltuieli militare umflate. Declarațiile lui Putin, așa cum știm, rușii
au un buget militar de 6,3% în prezent din PIB-ul lor, aproximativ 172 de miliarde de dolari. Și Rusia încearcă și intenționează să reducă constant cheltuielile pentru apărare începând cu 2026, pentru că economia s-a supraîncălzit. Surpriză, în acest moment, statele NATO și Europa, care au o putere financiară mult mai mare decât Rusia, de aproximativ 20-25 de ori, au decis să aibă un buget de apărare la summitul de săptămâna aceasta de la Haga de 5%, adică de vreo 20 de ori mai mare decât bugetul rusesc. Bineînțeles, trebuie să recuperăm din urmă, dar să nu uităm că de 20 de ori mai mult, asta o să ducă la faliment. Dacă Rusia intră într-o cursă a înarmării cu Uniunea Europeană și cu NATO, cu statele NATO, va păți, precum au pățit sovieticii în anii 80, când au reușit să falimenteze. Și astfel s-a prăbușit întregul Imperiu Sovietic și am reușit și noi să ne eliberăm de această cizmă bolșevică care ne-a apăsat pe grumaz atât pe noi românii din România de astăzi, cât și pe românii din Basarabia, din Republica Moldova. Declarațiile lui Putin urmăresc probabil să prezinte guvernul rus ca fiind angajat în cheltuieli sociale și civile și să minimizeze indicatorii recenți privind impactul social și economic al războiului Rusiei împotriva Ucrainei și prioritizarea corespunzătoare a investițiilor în sectorul militar-industrial. Putin a reiterat de asemenea discursurile Kremlinului care vizează discreditarea Ucrainei și învinovățirea Occidentului și a NATO pentru decizia sa de a invada Ucraina, adică o minciună, o manipulare, o dezinformația rusească. Datele open source sugerează că Rusia investește din ce în ce mai mult în industria sa de apărare și extinde producția de drone, vehicule de luptă pentru infanterie și aeronave, precum și capacitățile de construcție navală, câteva dintre platformele cheie pe care Rusia s-ar putea baza într-un viitor război cu NATO. Eforturile continue ale Rusiei de a extinde producția de drone au un impact mai imediat asupra frontului din Ucraina, deși Rusia va continua să beneficieze de capacități sporite de producție de drone în timpul oricărui viitor conflict. Forțele ruse continuă să implementeze inovații tactice care corespund progreselor tehnologice ale sistemelor de arme. Rusia, de asemenea, continuă să utilizeze arme chimice împotriva forțelor și civililor ucraineni, nicio noutate, crime de război, încălcând în mod direct convenția privind armele chimice la care Rusia este cosemnatară. Și vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 27 iunie cu regiunea Sumă, care este stabilă așa cum v-am arătat, regiunea Kupiansk, Svatove Kremina, Lugansk, Konstantinivka, Pokrovsk, Donetsk, cu cele două zone fierbinți dincolo de Velika Novosilka, la sud-vest de Pokrovsk, avansurile rusești pe care vi le-am prezentat, Zaporojie și mai precis zona Orihivului, aproape de Mala Tokmachka, Kaminske, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!